Salutare toată lumea, sunt Ștefan, astăzi vă fac o mapă de custom subs de la un abonat. Îi mulțumesc foarte mult pe calea aceasta. Am un pic de lag, de acum mi s-a făcut și mie mapa, dar nu o să mai am lag în câteva secunde. E foarte laggy, dar nu știu de ce. Okay. Am lag pentru că de pe acum mi s-a listat pe mapă, nu mi-arătă chestia asta. Aici, hai să vedem. Mesaj pentru Ștefan. Salut, Ștefan, eu mă numesc Andrei. Ți-am făcut această mapă pentru că îmi place ce faci pe YouTube. Mersi, bro, să mai faci mape dacă ai ce să faci. Mapa aceasta nu are poveste. Următoarea mapă să aibă poveste. Ok, nu-i bai. O să faci pe... Ce-s astea? Reguli. Nu sparge blocuri, 2 have fun. Ai nevoie de game mode dacă nu poți să treci. Să strângem 10. Ok, regulă pentru voi să strângem 10 like-uri dacă mai vreți mape la tipul ăsta. Chiar facem mape bune. Și... Care levelul 1? Parcur. Ok. Ok. Să fiu foarte noob pentru că n-am mai jucat. Da, exact. E mapă simplă pentru că e prima lui mapă și zis că nu prea știu să-mi fac, nu trebuie prin nimeni. Dar o să încerc să... Oh my gosh, mai să facem noapte. M-am dat pe game mode pentru că aveam un lag și am încercat să dau live, că eu nu pot să dau live pe survival, nu știu, îmi fac ceva. Trebuie pe cu ăsta de pe craft and building. Deci... Îmi place foarte mult acest texture pack. Ok. Dacă pic aici sunt foarte noob. Ok. Ok. Și ok. Level de minim. Putea să spun... Da. Am uitat cum se cheamă. De făcea youtuberii. Și sper să vă placă această seară. E primul episod, deci o să mai fie măpi. Dar asta e prima mapă. Sper să am găsit. Am mai trimis altă, dar era foarte bug. Și deja că am făcut-o pe canal. Ok, cred că mi-ajunge 4 lemn. Hai să facem niște. Ok, facem așa ca să nu pierdem timp. Niște bețe, încă o dată și un pickaxe. Și acum... Și acel serial cu Minecraft. Acel serial care îl fac eu cu Minecraft o să fie și cu vermi, dar nu știu aparent când, dar știu că o să fie o dată sau o dată, dar până acum nu o să fie absolut nimic. Deci, da, sunt niște col. Să facem. Mi dar mai un cuptor. Ok, să luăm 3 de astea. Niște iron. Și dacă vreți să facem alte jocuri, adică Brawl Stars, că am mai făcut, dar știți voi, s-a întâmplat multe chestii, ne-am cu multe chestii și n-am mai avut timp de filmat de 8 luni. Multe chestii, dar o să ne reapucăm iar de YouTube. Pentru că mi se pare un lucru bun, vreau să strângem 20 de abonați și tot încet. Dacă e, poate vă și să editez, nu mai sunt videoclipurile mai foarte nașpa, tabletă nouă și o să vedeți voi, dar nimeni, nu prea sunt oameni care se uită la mine și cam trist, dar încet, poate o să încep să fac niște abonați, dar acum să facem pickaxe. Eu să iau toate diamantele pentru că o să-ți iau toate diamantele. Dar sper să nu mor. Să apucăm am auzit un creeper, dar e peaceful. Au zis că mapa asta nu are multe nivele. Dar nu are probleme dacă...
Hai să arunc chestiile astea, că nu cred că mai am nevoie. Diamantele mi le țin, alea nu mai am nevoie. Și să spargem obsidianul. Era să zic bedrock-ul, da. Deci acel serial e foarte greu, am muncit de mult la el să fac acele construcții și da, dura foarte mult. Ok, pe dropper, ok. Stai că să cu spatele, vreau să vă mapă. Uite ce fain e clădirea care a făcut-o. Ok, să mă întorc. Și o să urmează o parodie cu școală, doar cu școală. Dar nu știu când o să vezi eu când poți construiesc mapa. Fac Minecraft pentru că îmi place. Finish. Atât de... Mi-a zis că e mică, dar o să trebuie să ridicăm. A fost easy. Nu văd nimica de tine, stâlpule mare. Exact ce îndură. Haide. Haide. Ok, mai avem. Mai avem. Nu pica, nu pica, nu pica. Nu pica, nu. Haide. Era să pic de acuzarea. Felicitări, ai terminat mapa. Nu știu, un smiley face. Da, deci aceasta a fost mapa lui. A fost mic, dar pentru mine care nu prea fac nimic, este ok. Okay. Mi-a plăcut mapa, să mai faci, dar te rog să le faci foarte lungi, pentru că vreau să faci una mai lungă decât asta, adică a fost și prea clasică, deci îți dau nota, chiar dacă n-ai pus notă, eu o să dau nota un 7.89, pentru că nu se vede, e muncită, dar nu foarte mult, adică mă gândeam că poate o faci mai mare și, dar a fost cât de cât ok. Hai să mai sărim o dată și vom încheia acest video. Da, normal, bă, nu mai pica, da reclamă. Au, am mai și plouă. Dați-i pica să nu-mi place să plouă. Era să ploaie, dar na, am alfabet. Gata. Că mai am un pic. Ok, hai să facem de dropperul ăsta. Ok, ca acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai aveți episoade de Minecraft Brawl Stars, să-mi spuneți în comentarii. Și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!